Dragile mele, este o zi minunată de iarnă, este prima ninsoare și am ieșit un pic pe balcon ca să îmi pun prima dorință și în același timp vreau să fac și un scurt video în care să răspund la cele mai comune întrebări pe care le au purtătoarele de extensii de gene, dar și cele care își doresc să-și aplice extensii de gene, dar încă au temeri, frici și niște întrebări la care nu au găsit răspuns. Și haideți să vorbim astăzi despre cât ar trebui să reziste extensiile de gene și care sunt factorii care influențează rezistența extensiilor de gene. Deci există riscul ca extensiile de gene să nu reziste? Bun, există riscul ca extensiile de gene să nu reziste. Sunt factori care depind de tehnician, de pregătirea lui, de etica lui profesională, de implicarea pe care o are în munca lui. Există factori care depind de clientă și există factori indirecți. Haideți să vorbim despre fiecare. Factorii care depind de tehnician, și aici ține de pregătirea lui, de implicarea lui, de asigurarea unei temperaturi și a unei umidități în mediul de lucru, o tehnică corectă de lucru, și aici nu vreau să intru în detalii pentru că ține strict de tehnician și mă adresez în special clientelor. Ce ține de clientă este să respecte recomandările în totalitate, recomandările pe care le primește de la tehnician. Și haideți să vorbim și despre factorii indirecți. Și în cadrul factorilor indirecți intră dereglările hormonale, schimbările hormonale majore care pot afecta rezistența extensiilor de gene. De asemenea, dacă clienta doarme pe burtă și poartă și extensii de gene lungi, atunci există riscul ca extensiile de gene să nu reziste. În acest caz, vă puteți face programare dimineața la prima oră pentru a permite adezivului să se usuce până seara. Alergia mai poate fi un factor care nu numai că determină să nu reziste extensiile de gene, dar nu mai este recomandat să vă aplicați extensii de gene. Iar pe site-ul meu tlashes.ro aveți un articol special dedicat în întregime alergiilor. Ce pot să vă spun este că la salonul Lashes puteți să veniți să vă faceți un test de alergie gratuit. Durează doar 15 minute și puteți fi sigure, să stați liniștite și să știți dacă puteți să vă aplicați sau nu extensii de gene. Dacă în 24 de ore nu apare niciun fel de disconfort, atunci sunteți în siguranță. Alt factor care este indirect și care este cel puțin mai greu de controlat în mod direct este un ochi foarte sensibil, sindromul ochiului uscat, acel ochi care lăcrimează foarte repede, lăcrimează din orice, cum s-ar zice. Iar în acel caz este bine ca clienta să administreze picături de ochi, picături speciale, lacrimi artificiale, care să elimine disconfortul ochiului și să nu mai producă lacrimi în exces, pentru că lăcrimarea în exces, da, mai ales în primele 24 de ore de la aplicare, poate determina o rezistență scăzută a extensiilor de gene. O colaborare foarte bună cu tehnicianul în timpul aplicării extensiilor de gene este important. Un tehnician căruia îi pasă de clientele ei va întreba clienta pe timpul aplicării dacă simte disconfort și se va asigura că nu îi lăcrimează ochiul în timpul aplicării, pentru că lăcrimarea ochilor în timpul aplicării duce la o rezistență foarte scăzută a extensiilor de gene. O să continui videourile și cu alte răspunsuri la alte întrebări pe care le aveți. Puteți să-mi lăsați în comentarii dacă doriți informații despre extensiile de gene și ce întrebări aveți și vă răspund cu mare drag. Vă pup și vă doresc o zi minunată!